Hai ca să putem să avem așa o discuție aplicată cumva, Liviu. Spune-mi, te rog frumos, cum anume, când se pot aplica îngrășămintele chimice într-o cultură? Nu știu, există reguli în sensul ăsta? Trebuie să fim atenți la niște lucruri? Da, bună dimineața încă o dată tuturor celor care sunt online sau vor putea să urmărească această parte a emisiunii chiar și după terminarea online-ului. Astăzi am să încerc să discut doar aspectele generale de aplicare, să spunem, a îngrășămintelor chimice. Nu vreau să intru în amănunte, bineînțeles, ci doar să punctez câteva dintre momentele cheie sau regulile pe care ar trebui să le respectăm atunci când planificăm să înființăm o nouă cultură. Desigur că există anumite reguli, pe lângă regulile pe care le pot stabili fiecare fermier, pe care le poate stabili fiecare fermier în ferma sa în funcție de condițiile pedoclimatice pe care le are, trebuie să țină cont de condițiile generale agrochimice sau, să spunem, de reguli generale de administrare și alegerea îngrășămintelor. Vedem primul slide din prezentare. Putem spune că de-a lungul timpului, nu obligatoriu IARA, ci mai mulți producători de îngrășăminte sau profesori au identificat câteva reguli de administrare a îngrășămintelor și astfel să putem ajunge la un numitor comun ce administrăm în câmp pentru partea de cultură, ce fertilizant și când îl încorporăm sau îl utilizăm. Putem observa că sursa este prima regulă importantă de a ține cont cum să ne alegem tipul de îngrășământ. Sursa corectă reprezintă complexitatea îngrășământului chimic, astfel el trebuie să conțină toate elementele chimice, da, toate mineralele necesare creșterii plantei, pe lângă macroelemente, mezo și microelemente. Sunt importante deoarece odată cu aplicarea lor la nivelul solului, ele sunt singurele care conduc către plantă energia din sol sau dislocă din sol ce găsim acolo mai departe. Desigur, perioada corectă de administrare, pe lângă cele două fenofaze de aplicare, înainte de semănat, odată cu semănatul, sau partea de în timpul vegetației de aplicarea îngrășămintelor de bază, este important să spunem calendaristic când facem acest lucru, adică cu o săptămână înainte de semănat, cu 2 săptămâni înainte de semănat, iar acest lucru nu îl putem face decât dacă cunoaștem foarte bine ce am ales. Dacă am ales o sursă corectă de îngrășământ, cu un fosfor solubil, cu un fosfor cu o solubilitate ridicată sau un fosfor cu solubilitate mai scăzută, să putem cunoaște când el intră în reacție cu solul și cu planta să devină disponibil. De asemenea, potasiu este elementul care gestionează pe toată întreaga perioadă de vegetație, gestionează, să spunem, economisirea sau utilizarea apei și atunci el nu trebuie să lipsească încă de la începutul aplicării noastre în teren. Doza corectă. Doza corectă este cea de-a treia regulă pe care mulți dintre noi, să spunem, o cunoaștem ca fiind o doză aplicată pe hectar, câteva sute de kilograme, însă doza corectă nu se poate afla decât atunci când avem în spate o analiză a solului și cunoaștem ce potențial are pământul nostru pentru a oferi o producție, iar momentul corect, ca să nu fie, să spunem, confundat cu perioada corectă, momentul corect este exact momentul de etapizare, de creștere a plantei. Orice plantă are un stadiu de creștere și de dezvoltare și noi trebuie să luăm în considerare acest stadiu de dezvoltare a plantei exact atunci când ea își gestionează, să spunem, elementele pentru identificarea producției. Nu putem să aplicăm potasiu înainte de înflorire și să spunem că gestionăm pierderea apei în momentul polenizării. Dacă nu l-am aplicat la început, e foarte greu să-l mai gestionăm mai târziu. Acestea ar fi cele 4 reguli de administrare simple de luat în calcul, de pus pe hârtie și ținut cont de ele în alegerea noii tehnologii de lucru. Okay, Urmând, te rog.
Nu, te rog, continuă, scuze. Da? Dacă ai vreo întrebare, desigur, cu mare drag. Sau... Da? Bun, ideea era, vreau doar să readuc aminte participanților noștri că pot să adreseze întrebări prin WhatsApp la 0790491994, așa că o să continuăm, te rog prezentarea. În regulă, mulțumesc. Ce aș vrea să menționez, că mulți dintre noi ne alegem sursa de fertilizant după câteva criterii. Da? Criteriile pe care se alege un fertilizant este, bineînțeles, prețul, este calitatea și, bineînțeles, că mult mai important este compoziția lui, așa cum am menționat mai devreme, să conțină toate elementele necesare de creștere. Însă, orice îngrășământ chimic, dacă nu este analizat în baza unei fișe tehnice a lui, da, riscăm să ajungem în câmp cu un fertilizant care nu poate fi administrat pe întreaga noastră suprafață, respectiv dacă dorim să împrăștiem la 24-36 de metri, astăzi, când mașinile de aplicat îngrășăminte sunt suficient de performante să administreze la astfel de distanțe, da? Riscăm ca noi să aplicăm doar în benzi de, 18-24 de metri în loc de 24-36 de metri și să pierdem din îngrășământ sau să avem îngrășământ neadministrat uniform, tocmai din cauza sursei fertilizantului. Și puteți observa în imagine cum avem doi fertilizanți în care li s-au măsurat granulația, iar două măsuri, da? Măsura cea mai mică, de la 0,1 mm cu 0,1,5 mm, este o fracție de îngrășământ care se pierde, acela este praf. Nu poate fi considerat că mai ajunge la plantă, nu mai poate fi hrănită. Iar în cazul unui fertilizant care nu a fost luat în calcul acest lucru, se pierde 10% din el încă de la aplicare. Nu mai vorbim de partea de chimizare, de solubilitate și disponibilitate. Iar de asemenea, granulele foarte mari, încă 3-4%, se pot pierde când ele se duc pe o distanță mult mai mare. Bineînțeles, în ghilimele se pierd pentru că ele doar aprovizionează suplimentar acea parte de plantă sau acele rânduri de plante unde ajunge, da? Și avem astfel neuniformități de creștere. Implicit, administrarea de îngrășăminte s-a făcut neuniformă și putem avea efecte negative spre partea de recoltat sau de creștere a plantei. Astfel, sursa fertilizantului este important să o cunoașteți odată din fișa tehnică, odată din descrierea producătorului și a treia oară atunci când le administrați, luați o astfel de ustensilă, este doar o cutie de granulometrie, de măsurat granulația și dați-vă seama ce aveți în sac ca să puteți să vă dați seama ce veți administra pe pământ. Dar, Liviu, spune-mi ceva, te rog. Se pot administra îngrășăminte chimice, nu știu, în orice moment de creștere al plantei sau trebuie să ținem cont de anumite lucruri aici? Putem spune că da, se pot administra îngrășăminte chimice în orice moment de dezvoltare a plantei. Numai că aceste îngrășăminte chimice care se administrează în orice moment, cred că putem vedea următorul slide deja. Următorul slide reflectă foarte bine o tehnologie clasică de administrare, dar bazată pe utilizarea tipului de îngrășământ și nu putem lua în considerare că o administrare întârziată a unui tip de fertilizant, să spunem un fertilizant foliar, va suplimenta cantitatea lipsă de un anumit element care nu a fost administrată la începutul vegetației. Dacă în cazul nostru produsele de tip MPK plus microelemente în bază Yaramila se aplică odată cu semănatul sau înainte de semănat, pe parcursul vegetației se ține cont de cât și ce cantitate s-a administrat la început, urmând a se face un calcul fie tehnologic, adică pe hârtie, de cât am eu nevoie, raportul de azot, fosfor, potasiu raportat la producția mea, fie putem măsura anumite elemente în timpul vegetației. Spunem, în cazul cerealelor se poate măsura azotul din frunză prin capacitatea de reacție a frunzei de a realiza clorofilă, intensitatea clorofilei, să spunem, da? Putem afla ce cantitate de azot avem nevoie într-un anumit moment de creștere și pe acela să-l aplicăm, nu doar
să luăm în considerare o cantitate. Aplic 100 de kilograme de azot în acest moment. Astfel, produsul Yarabela, care înseamnă tot îngrășământ granulat, dar se administrează în 2-3 fenofaze de creștere, da, se plasează a se utiliza într-o perioadă de dezvoltare intensivă a plantei, da? De la desprimăvărat până aproape de burduf în cazul cerealelor sau chiar în cazul rapiței care urmează a fi semănată, odată cu semănatul foarte puțină cantitate, toamna și urmând primăvara o cantitate suplimentară. Fertilizanții foliari este o altă clasă și o altă discuție aici, unde, da, ei, pentru că conțin foarte multe microelemente, se pot aplica în orice moment de dezvoltare a plantei, ținând cont doar de nutrientul pe care îl oferim. Dacă vrem să oferim mult potasiu, haideți să îl oferim la început de creștere împreună cu fosforul, împreună cu calciu, da? Ca planta să plece imediat, să crească rapid, să nu sufere prea mult de secetă. Microelementele, zinc, să spunem, și bor pot fi administrate de asemenea încă de la început, odată cu răsărirea plantei în primele 2-3 frunzulițe pentru a stimula înrădăcinarea, ulterior pe parcurs până la fenofaza de prematurare a oricei culturi, a se administra exact ce planta are nevoie. Aici putem dezbate discuții separate cu fiecare fermier în parte în funcție de cultura care o are în administrare. Bun, mulțumesc frumos pentru răspuns. Deja văd că primim întrebări pe WhatsApp la 0790491994. O să le adresez la finalul prezentării tale, Liviu. Spune-mi, te rog frumos, bun, noi acum am discutat despre cum putem administra în funcție de, nu știu, de momentul de perioada de creștere a plantei, să zic, cum le putem administra. Dar trebuie să ținem cumva, e foarte, foarte strict intervalul sau trebuie să ținem cumva cont și de vreme? Ce ne puți spune în sensul ăsta? Da, condițiile meteorologice sunt, să spunem, nu neapărat primordiale, adică pe primul plan. Însă condițiile meteorologice care au fost înainte de aplicare și urmează a fi după aplicarea unui fertilizant sunt importante în solubilizarea îngrășămintelor noastre și transportul lor către plantă. Putem lua în considerare să administrăm mult mai devreme decât o anumită etapă pe care noi o consideram eficientă, luând în considerare totuși că avem o umiditate crescută a solului și atunci respectivul nutrient, să spunem azot plus suf, se transmite mult mai repede către plantă dacă condițiile meteo viitoare nu sunt atât de prielnice și riscăm să intrăm în partea de secetă extremă. De asemenea, tot ce înseamnă gamă de fertilizanți și de biostimulatori este important a se cunoaște că este bine ca ele să fie deja administrate în momentul în care planta nu este stresată. Înainte de a fi stresată, ea reușește să-și gestioneze foarte bine creșterea, să-și manevreze, să spunem așa, celulele în direcția corectă, ca atunci când vine perioada de stres, perioada de secetă, ea să treacă mult mai ușor peste această etapă într-un interval de 2-3 săptămâni în funcție de ceea ce administrăm acolo. Când timp este un stres fiziologic, riscul de mai mult de a stresa planta sau de inhibare de creștere a plantei și a celulelor din plantă este mărit și nu recomandăm a se interveni, mai ales dacă nu avem posibilitatea de a utiliza o capacitate mare de apă la udare la aplicarea îngrășămintelor foliare, respectiv 300-400 de litri la hectar. Anul acesta a fost un caz foarte, foarte special în sudul României, în care seceta a depășit, să spunem, ultimii 10 ani pedologici limitele inferioare, da? Și chiar fermierii au fost nevoiți să utilizeze cantități mari de apă pentru a vedea eficiența îngrășămintelor. Bun, mulțumesc frumos. O să rog regia să trecem cred că peste 2 slide-uri de acum. Aici doar o singură frază spun aici. Întotdeauna este important să considerați că investiția în toate elementele chimice pe care le faceți în plantă veți regăsi în profitul culturii. Nimic nu se pierde, totul urmează a se transforma și a trece în plantă ca și nutrient disponibil.
Bun, Liviu. Mai spune, te rog, un lucru. Ce cantitate de îngrășământ putem să aplicăm la hectar? Nu știu, 200-300 de kilograme de îngrășământ de bază sunt suficiente sau cum? La ce ar trebui să ne uităm? Da, aici cu riscul de a mă repeta, nu vreau să subliniez foarte mult lucrurile, pentru că mare parte dintre fermieri cunosc acest lucru. În baza unei analize de sol, în baza unei interpretări, adică de a sta de vorbă cu un specialist și în baza unui specialist de laborator ce înseamnă acele plusuri sau minusuri pe o analiză, pe o hârtie, da? Și urmând recomandările unui specialist tehnolog, da? Unui agronomist, putem să spunem dacă administrăm 200, 300 sau poate chiar 100 de kilograme pentru o cultură și atunci putem spune că de fapt noi gestionăm, avem managementul fermei în mâna noastră. Până atunci este foarte greu de aplicat sau de spus, da, administrează 200, mergi mai departe, o să fii profitabil. Am înțeles. Ok. Mersi. Chiar apropo de treaba asta, dar repet, o să pun întrebarea la final. Uite, chiar avem o întrebare legată de partea de analize de sol. Bun, o să rog iarăși regia să trecem mai departe și o să te întreb pe tine, Liviu, spune-mi, te rog frumos, nu știu, cum ar putea un fermier să afle mai multe detalii referitor la sau despre tehnologiile pe care voi le oferiți, pe care Yara le oferă? Yara în România are, să spunem, toate facilitățile online privind informația. Pe site-ul nostru yara.ro sau yaravita.ro, site dedicat fertilizanților foliari, găsiți toate detaliile despre produse, iar recomandările tehnologice suplimentare aplicate în fermă se pot adresa nouă prin site, într-un simplu mail. Și noi vom încerca să răspundem conform cerințelor dânsului dacă are o anumită problemă în fermă sau dacă vrea să ia o decizie asupra unui îngrășământ. De asemenea, partea de cerere și ofertă în momentul acesta este realizată prin toți distribuitorii noștri naționali, locali sau regionali, iar prin formularul după site, Request for Quotation, la fiecare produs în parte, ghidează fermierul către distribuitorul din zona sa pentru a afla dacă are produs în stoc sau dacă are un anumit preț favorabil la o anumită cantitate. Mulțumesc frumos pentru răspunsuri și uite aici întrebarea, dacă poți să ne răspunzi la ea, întrebarea primită pe WhatsApp. Mulțumim frumos, chiar așteptăm mai multe întrebări. Vedeți numărul de WhatsApp care este afișat pe ecran acolo jos. Întrebarea era cât de important este să ne facem analizele de sol, dar asta ne-ai spus. Și era aici așa, la câți ani trebuie reluate analizele astea? Și mai era un al doilea aspect, la ce trebuie să fim atenți atunci când facem analizele de sol? Important este că oamenii își dau seama că trebuie să facă o analiză de sol foarte bine. Vreau să înțeleagă două lucruri separate. Analiză de sol prin prelevarea unei simple probe de pe o anumită suprafață și cartare. Analizele de sol normal se fac la fiecare început de vegetație, da? Înainte să ne apucăm să plantăm următoarea cultură, da? Sau semănăm următoarea cultură. Cu cel puțin o lună de zile înainte trebuie să prelevăm probele de sol, să le analizăm și să luăm o decizie. Dacă avem cartare agrochimică, care este un procedeu mult mai complex de analiză a solului, atunci acesta se face odată la 3, 4, 5 ani în funcție de ce găsim la nivelul solului. Iar elementele principale care sunt importante în a se lua în considerare în urma unei analize, vorbim în principal de pH, care trebuie interpretat corect și să cunoaștem dacă pH-ul a fost interpretat în apă sau în soluție de clorură de potasiu, pentru că agrochimia arată indici diferiți, da? Iar interpretarea acestui pH în funcție de elementele pe care le avem acolo, putem să aflăm disponibilitatea. Un alt element care trebuie cerut la orice analiză de sol și cartare este conductibilitatea electrică sau, mai bine spus, disponibilitatea elementelor chimice către plantă. Acesta este o componentă de bonitate a terenului care ne informează dacă pământul reține elementele sau le eliberează către plantă prin reacțiile chimice între elemente în interiorul solului. pH
și, să spunem, nu conductibilitate, că este mai mult pe partea de legumicultură, dar partea de schimb cationic al elementelor în sol. Bun, mulțumesc tare, tare mult pentru detalii și pentru răspunsurile pe care ne-ai dat, Liviu. Sunt sigur că dacă o să mai avem întrebări suplimentare, îi invit pe fermieri să ne le trimită și dacă o să fie, noi le vom da către voi cu drag. Mulțumesc frumos!